Zâmbetul și fericirea pe care le trăim în copilărie sunt acele momente de bucurie împletite cu starea de prezență care se imprimă în sufletul nostru pentru totdeauna și rămân doar niște amintiri. Cu cât trecem mai mult de acea etapă a vieții, începem să uităm care sunt rădăcinile fericirii noastre și începem să căutăm disperați în altă parte, în bunuri materiale, în realizarea obiectivelor propuse sau în relații. Și așa creăm un munte în fața fericirii prin credințele pe care le avem despre ea. Ne spunem că vom fi fericiți doar atunci când vom realiza ceva și cum fiecare întâmpină provocări zi de zi, devine un vis greu de împlinit. Unii își pot construi și castele în speranța că o vor găsi, dar nu o caută acolo unde trebuie. Îți este greu să accepti că tu ești responsabil de fericirea ta și este mai simplu să dai vina pe ceilalți de felul cum te simți. De ce uităm care este sursa adevărată a fericirii? De ce încercăm să o căutăm în altă parte? Și acum o să revin la ceea ce am menționat și data trecută. Copilul se simte bine exact așa cum este și nu are nevoie de prea multe ca să ajungă la acea stare de fericire, dar așteptările adulților sunt prea mari și încep să-l pregătească pe cel mic, îi explică ceea ce nu înțelege și primește primele lecții de viață din perspectiva adultului. Când copilul aude prima dată că nu face ceva bine și este comparat cu ceilalți, nu înțelege de ce părinții lui sunt nemulțumiți de el, că el este bine. Nu îi înțelege pe ceilalți prea bine că au anumite așteptări de la el. Apoi învață că dacă le va face pe plac părinților, astfel va fi iubit și apreciat și în felul acesta va ajunge la acea stare de fericire. Cum învățăm o lecție? Prin exercițiu și multă repetiție. Atunci când copilul va auzi că nu este suficient de bun și nu va reuși să-i facă mândri pe adulți de el, va fi primul pas când se va îndepărta de ceea ce este natural. Pe zi ce trece, vor începe să crească frustrările și va fi dezamăgit că nu va reuși să facă ceea ce vor alții. Apoi își va aduce aminte de copilărie, atunci când nu avea griji și era fericit, dar acum fericirea o percepe diferit. De multe ori auzim expresia: dacă vrei să fii fericit, fii ca un copil. De ce ne este așa greu să înțelegem cum de fapt să fim ca niște copii? Este din cauza egoului. Credem că dacă suntem ca niște copii, vom fi nechibzuiți, nu avem suficientă minte și nu suntem responsabili de acțiunile noastre și ne orientăm atenția cu totul în altă parte. De ce copiii sunt atât de fericiți? Care este secretul? Fiindcă procesul de gândire nu este foarte bine dezvoltat, în mintea lor nu rulează atâtea gânduri
și nu se lasă purtat de ele. Pentru că în mintea lor este liniște și astfel sunt fericiți și văd lucrurile cu o anumită stare de prezență. Lumea văzută prin ochii copiilor diferă mult de cea a adulților. Este plină de viață. Când începe să crească, apare rațiunea și lumea este percepută diferit. Dacă ai ști că așa de ușor se ajunge la acea stare de fericire, ai mai face atât zgomot ca să demonstrezi cuiva că ești bun. Ai mai lupta atât de mult ca să ajungi imediat la rezultatul final. Sau te-ai bucura mai mult de fiecare experiență. Marele secret de a fi fericit este să îți faci liniște în minte. Renunță la gânduri preț de câteva secunde. Urmărește ceva fără să judeci sau să pui etichete. Spre exemplu, dacă admiri o floare, nu te gândi la nimic. Nu încerca să știi ce specie este sau ce culoare are. Urmărește-o fără să-i atribui anumite caracteristici. Și ca să-ți dai seama despre ceea ce vorbesc, îți propun să îți aduci aminte atunci când vezi pentru prima dată ceva și nu știi încă ce e. Sunt primele secunde în care urmărești fără ca mintea ta să-i dea o explicație. Sunt câteva clipe în care urmărești fără să gândești. De la 2-3 secunde poți ajunge la jumătate de minut. Și cu cât te antrenezi mai mult, vor crește performanțele tale. Și acesta este drumul tău spre fericire, spre starea de prezență.